Salutare, prieteni! Astăzi suntem pe la ora 20 seara. Vreau să vă arăt o stradă din malul spart, strada Nucilor. Este o stradă foarte urâtă, deoarece nu este asfalt, după cum puteți observa. Foarte multe găuri, din păcate. De câțiva ani zic că o asfaltează cei de la primărie și nimic deocamdată. Da, uitați, prin jur avem porumb. Da, uitați, s-au făcut și câteva case pe aici. Da, uitați. Pădurea pe aproape. Acum a plouat, acum câteva 2 ore. Foarte torențial. Sunt cu Cristi, prietenul meu. Acum ne ducem acasă, am făcut câteva poze în bază. Tună în alte părți, cred că la București plouă. În partea asta se aude. Ia uitați, lacuri. Pădure acolo. Floarea soarelui. Ca micuț aici. Da. Dar nu s-a mai pus porumb aici. Aici era plin de porumb. A fost greu, uite. Aici s-a cules. S-a tăiat, de fapt. Deci mai spun, m-am nenorocit omorul. Oole, suntem praf. Suntem freașcă. Uitați, aici e mai mare. Da. Floarea soarelui e mai mare aici. Mergem, suntem pe jos. Via este bogată. Restruguri. Lumea se ocupă foarte bine. Aici a fost o cultură mare de grâu. După cum puteți observa, a fost tăierat. Au rămas doar paiele. Trifoi. Porumb acolo. Deci, cam acesta a fost vlogul. Am vrut să vă arăt așa această stradă mare, cum arată, și sperăm că va fi și ea peste câțiva ani asfaltată. Deci, salutare!